Populația de pe Valea Ruscovei, Valea Rusului, locuiește compact în 3 sate mari. Poieneri de sub munte avem 10.000 de locuitori, în Ruscova cam 4.000 și în Repedea tot așa. Deci în Ruscova chiar până la 5.000 de locuitori. Majoritatea acestor locuitori sunt de etnie ucraineană. Documentele vechi îi denumesc pe locuitorii de aici sub numele de ruteni, care este, așa erau denumiți în actele din Imperiul Habsburgic, după aceea din Imperiul Austro-Ungar, ca ruteni. Populația de aici, din jur, populația românească majoritară, îi spun și acum la cei de aici ruși. Și de aceea și apa rusului. Propriu zis, ei nu sunt ruși, ei sunt ucraineni. Toate părerile și toți istoricii sunt de părere și se argumentează că ei au venit din Galiția. Ruscova este cea mai veche localitate documentată istoric din Maramureș. Nu se știe, a fost înaintea secolul XIV-XIII atestată sau în secolul XIV-XV. Și atunci spune că este cuprinsă între munți înalți la Maramureșul și masa compactă a satelor românești de pe Valea Vișeului și Izei. Păi, suntem români că trăim în România, nu, dar limba asta nu știu de unde a provenit. Știm de la moși strămoși. Nu știu cum, de unde a provenit limba asta, că vorbim noi, nu vorbim română numai. Nu știu. Aici toată lumea vorbește în limba ucraineană. Da, tot satul vorbește, da. Este Poieniu, Repedea și Ruscova care vorbesc limba ucraineană, da, dar și mai sunt lângă Sighet niște sate care vorbesc limba ucraineană, mai sunt sate care vorbesc. Acasă vorbim limba ucraineană mai mult. Mai vorbim și cu copiii deja acum, că nu știu, dacă altfel se duc la grădiniță și nu mai știu. Mai vorbim cu ei și mai românește. Da. Când avem de povestit lucruri mărunte și neimportante, vorbim în limba locală. Limba ucraineană pe care o folosim aici în zonă sau învățată de la părinți. În schimb, când deja începem să vorbim despre afaceri, despre diverse proiecte sau diverse inițiative, ne este mai ușor să ne exprimăm în limba română. Cantitatea de cuvinte pe care le știm în limba oficială a statului român este mult mai mare decât în limba locală. Vor veni, ce pescări vor zburda, vor sări, că și noi am sărit, că și noi te-am iubit, dar acum școala mea te-am părăsit, că și noi am sărit, că și noi te-am iubit, dar acum școala mea te-am părăsit. Avem copii care învață limba ucraineană. Nu avem, în schimb, clase de limba ucraineană. Din păcate, foarte multă lume a preferat să învețe limba statului, limba română. De ce? Fiindcă de multe ori oamenii noștri vorbesc despre faptul că dacă treci peste podul din Ruscova, neapărat trebuie să vorbești limba română. După al doilea război mondial, s-a introdus predarea în limba ucraineană. A funcționat școala pur ucraineană. Toate obiectele erau predate în limba ucraineană. După, în sfârșit, prin anii 60-62, la intervenția unor părinți care au cerut să se facă și clasele în limba de predare română. Și atunci, încetuc, a început să treacă elevii la secția română, ca în cele din urmă să treacă în întregime în predarea în limba română. Pe urmă s-a cerut să se facă cel puțin predarea limbii ucrainene ca obiect de predare
4 ore pe săptămână și să fie retribuit ca ore suplimentare, care s-a menținut până în zilele noastre. Limba din manual este limba ucraineană literară, așa cum se vorbește la Kiev. În schimb, noi vorbim o limbă arhaică, ucraineană arhaică, care comparativ ar fi cum ar fi Letopisetul țării Moldovei, citit de către un tânăr român acum, știi? După o pagină te plictisești și arunci manualul, că nu știi, carte, că nu știi nu prea înțelegi ce scrie acolo. Limba ucraineană pe care o vorbim aici fiind una arhaică, folosim doar vocabularul de bază. Iar între tineri, de exemplu, în momentul de față, dacă nu știu să zic un cuvânt în limba ucraineană, îl zic așa ușor în limba română. La ultimele generații de copii nici nu participă copiii de la noi din zonă la olimpiade de limba ucraineană. Adică dacă iei un ziar al Uniunii Ucrainenilor din România, o să observ că majoritatea premianților sunt din zona Sighetului sau Suceava sau chiar din zona Banat, în schimb de pe Valea Ruscovei nu. Încercăm să ne păstrăm identitatea organizând foarte multe acțiuni culturale care să arate și să demonstreze că noi existăm aici în România și că avem o activitate bogată. Pot să vă spun despre Uniunea Ucrainenă care are posibilitatea să-și promoveze identitatea din toate punctele de vedere în cele 4 ziare editate de Uniunea Ucrainenă din România, 5. De fapt, este Curierul Ucrainean, care este și în limba română și în limba ucraineană, este revista Naș Holos, Vilne Slovo și mai avem Zvinocioc sau Clopoțelul, este o revistă pentru copiii noștri ucraineni, unde au posibilitatea să citească povești, să învețe limba ucraineană. În 2008 ne-am dat seama că din 10 colinde colindate de către copii sub geam sau ușă, 7 erau în limba română și doar 3 în ucraineană, iar în limba ucraineană erau colindele alea în care în 3 cuvinte termina tot și sta banul, copilul venea să-și ceară bani. Și atunci am pregătit un proiect local. Din fiecare școală trebuia să vină un grup de colindători și obligația lor era ca să vină cu mine în 3 colinde tradiționale, dacă se poate, din satul lor, colinde pe care să le și înregistrăm. În cadrul Asociației Ivan Crevan am încercat să dezvoltăm și proiecte de promovare și de valorificare a tradițiilor, obiceiurilor locale. Am identificat un grup de tineri voluntari din zonă care au fost implicați într-o activitate de pregătire a unui spectacol, o scenetă în limba ucraineană, Soatena na Honciarivți, o comedie, iar oamenii care ar fi trebuit să vină la spectacol trebuiau să aducă un obiect. Astfel, în urma unei asemenea inițiative locale, am reușit să strângem un număr de 500 de obiecte, mare parte valoroase, pe care le-am strâns în această încăpere. Noi am încercat să punem obiectele în diverse locuri, dar ne fiind specialist nu ne iese, adică nici cum nu ne place cum credem că ar trebui să arate. Se organizează activități culturale de alimentație, festivalul pe alimentație, festivalul costumului tradițional, care încercăm să facem aceste acțiuni pe tot teritoriul României, acolo unde avem ucraineni.
interesantă organizație este organizația, bineînțeles, Uniunea Ucrainenă din România. În decurs de 12-13 ani sau 20 ceva de ani, scuzați, a deschis o serie sau înființat o serie de filiale. Avem 12 filiale ale Uniunii Ucrainene din România, cuprinzând toată țara. La început a fost președinte domnul Caciuc Ștefan din Suceava. A organizat la nivel local diverse organizații, doar că nu s-a făcut pasul următor, adică s-au înființat instituții și așa au rămas. Degeaba e o clădire sau o instituție pe care este pus ori la cât ori să dă portarul pe acolo. Uniunea Democrată a Ucrainei din România s-a desprins din cadrul Uniunii Ucrainenilor din România. Un grup de intelectuali a plecat de acolo, nemulțumiți de conducere. Desfășoară și diverse activități pentru Uniunea Ucraineană, doar că în ultima perioadă au început să apară sau să răsară doar în momentele în care sunt alegeri. De exemplu, la alegerile locale nici nu au mai participat anul ăsta. În schimb, acum 4 ani de zile au fost și în unele localități au luat destul de multe voturi și mai desfășoară diverse activități culturale, dar foarte puține. Toată lupta între ucraineni în momentul de față se duce pe grămada aia mare de bani dată de către Guvernul României pentru Uniunea Ucrainei din România. În comuna ucraineană, consilierii locali din partea liberalilor au ajuns 9 în Consiliul Local. Din partea ucrainenilor, unde e sat ucrainean, numai 2. Și chiar cel care a candidat este președinte Uniunii Ucrainenilor din Ruscova, a obținut după două locuri în Consiliul Local. Iar la nivel de județ nu a obținut nici un consilier loc. Pe Valea asta suntem 21.000 de ucraineni, suntem Valea USL-ului, PNL-ul, deci primar PNL, dar acum cu USL-ul. Noi acum în 2012 am vrut să candidăm toți primarii pe Valea asta, Poieni, Repede, Roscova, la Uniunea Ucrainenilor. Și am pus și niște condiții, nu condiții noștri, ce domnule, hai să ne punem niște consilieri județeni, dar noi ne punem, că noi aducem voturi. Ei n-au vrut, a zis că nu, domnule, cum voi și veniți la noi și voi ne impuneți, nu, și au pus ei oamenii lor și n-au prins nimic, că noi ne-am dus toți cu alte partide. Foarte mulți ucraineni sunt plecați în străinătate la muncă. Deci e migrația muncii, multe case, de exemplu, avem cea mai mare comunitate de ucraineni, avem la Micula. Deci dacă populația ucraineană din Micula ar fi fost acasă și ar fi avut posibilitatea să voteze, noi am fi putut avea 7 consilieri locali. Că eu am văzut Uniunea Ucrainenilor din România ca și organizație, în primul rând, o organizație culturală și reprezentativă pentru minoritatea mea. Eu nu o văd ca o instituție politică sau o organizație politică. Politic, ei participă la alegeri odată la 4 ani de zile și de obicei, vrei nu vrei, iese în deputat. Din păcate, la ultimele alegeri generale, domnul Buciut a primit mai multe voturi de la români decât de la ucraineni. Adică statistic, dacă te uiți, a primit voturi din județe precum Brăila, Galațiu, Dolj, Olt, pentru că sunt români supărați pe viață și atunci pun ștampila oriunde. Ori pe rom, ori pe ucraineni, ori pe... Și atunci, în schimb, în comunitățile noastre ucrainene nu s-au primit voturi. A fost, sigur, ca și toți românii, a fost ortodoxi, adică greco-catolici, până în 48. În 48 a trecut la ordin de venit de sus, toată lumea trece la ortodoxism. În bisericile ortodoxe din zonă au venit preoți tineri, deja cumva și-au adaptat discursul bisericesc la noile condiții.
țin slujbele în limba ucraineană, dar folosesc foarte multe cuvinte autohtone, locale. Sfânta Liturghie o să vărșim în limba ucraineană, pentru că sunt mulți din vârstnici care nu cunosc limba română și în momentul trecerii bisericilor noastre, care au fost greco-catolice de pe Valea Ruscovei și a Tisei, de pe partea Tisei, au consimțit, au ajuns la un consens în vremea respectivă că trec de la greco-catolici la ortodoxi cu condiția să respecte calendarul și să respecte limba ucraineană, limba slavă veche. Aici, pe Valea Ruscovei, după al doilea război mondial, a pătruns curent neoprotestant. Prima dată au venit adventiștii, după aia o parte din adventiști s-au convertit în penticostal, astfel încât în Repedea, cred că vreo 35-40% din populație este penticostală. Aici, în țara noastră, în localitățile noastre, noi, ca și etnia ucraineană, ne bucurăm de libertatea deplină, unde putem profesa convingerile noastre, fiecare, fie ortodoxi, fie catolici, fie adventiști sau penticostali. Acum avem două biserici, două comunități. În comunitatea numărul 1 avem aproape 400 de membri majori, plus aparținitori, copiii fraților. Aproape 200 și 250 de aparținitori. La fel, la comunitatea numărul 2 avem 350 membri majori și vreo 200 aparținitori. Chiar dacă o singură persoană de altă etnie a intrat în biserică, în comunitatea noastră, deja vorbim ca să înțeleagă, să nu se simte oreși cumva marginalizat. Da. Suntem foarte, cum se spun așa, deschiși, prietenoși cu toți. Da. Normal, tinerilor acum le place mai mult aproape limba română, știți, tinerii... Din ce cauză? Nu știu din ce cauză, nu știu din ce cauză. Deci din lemn se poate câștiga ziua de mâine. Să putem trăi de o zi pe alta. Asta e sursa, singură sursă. Lemnul și străinătatea. Deci ăia duc un pic mai bine acolo, că dacă n-ar duce mai bine, s-ar întoarce, nu, totuși. Dar n-au ce face aici. Asta trăim și mai multe familii aici cu asta. 10 familii. Suntem asociați, așa. Populația Comunei Repede se confrunte cu, ca și peste tot, în toată țara asta, cum e cu somaș,
locuri de muncă, nu prea avem locuri de muncă, copiii vin cu mână repede, copiii noștri sunt plecați în străinătate, în Spania, Belgia, Italia. Am lucrat ceva, am mai lucrat și la pădure, am început cu construcția și în 2003 am plecat în Spania. Un cumnat de-al frate meu mi-a făcut a sunat odată la telefon și zice, dacă vrei să vin în Spania, aveam un loc de cazare aici. Asta era cel mai important, cazarea, dacă avea cazare și de muncă mai găseai. N-au plecat tineri care, prima dată să plece în străinătate, tineri care au studii superioare și să gândească să deschidă acolo afaceri. S-au dus tineri care au avut, cum să zic, tupeu. Sunt unii care au plecat, au încercat, bine, înainte de 2000, au încercat să plece în străinătate, chiar fără hartă, știi? În prezent sunt în străinătate cam 1500 de... Numai din părinți smânti, cam 1500 sunt, da. Cam atât ar fi. După ceea ce am calculat noi la primărie și ce s-a raportat. A fost la un moment dat de peste 2000. 5% rămân acolo, definitiv. Din cei care sunt plecați. Avem vreo 2000 de repideni plecați acolo. Din populație, m-am spus, din 4800, 2000 sunt plecați acolo. Dacă, practic, dacă mai aveam de lucru, dacă era situația mai stabilită, nu mă întorceam, dar am rămas deja fără lucru, somaj am luat acolo și poate mai găseam așa de lucruri, dar am zis că dacă rămân fără lucru și iarna, să zicem toată iarna, că n-am cu ce să mai plătesc chirie și să întrețin 2 copii și soție. Nu prea sunt tendințe de întoarcere pe acasă, că dacă ești obișnuit să muncești zilnic și vii aici în zonă, stai 2 săptămâni ca în vacanță, dar după aia îți cauți de lucru și nu se mai găsește lucru. Singurele locuri de muncă care se găsesc oficial în zonă sunt cele din administrație și școală. De acolo angajări nu se mai fac, salariile sunt foarte mici. Chiar mă minunesc cum pot să stea oamenii pe salarii așa de mici în administrație. Iar altceva nu este de lucru. Ca să fiu bine înțeles și explicit. De exemplu, dacă un ucrainean se mărită după un român, copiii devin români. Și invers, dacă românul ia invers, tot, deci ucraineanul, fie ea, fie el, copiii devin români. La cum decurg în momentul de față lucrurile, eu consider așa că generația copilor mei va înțelege limba ucraineană pe care o vorbim aici în zonă. În schimb, ei cu copiii lor deja vor vorbi doar românește, iar cum ar veni nepoții mei, nu o să mai vorbească limba ucraineană. Datorită faptului că s-au așezat în mijlocul populației majoritare, încep să-și piardă anumite, adică identitatea lingvistică. Cu toate că sufletește ei sunt ucraineni, dar începe o schimbare. Dar ucrainenii au fost, sunt și vor exista.